Chat. Astăzi am ieșit și eu la o plimbare alături de prietenul meu, cel din față. Eu sunt cu o bicicletă mai veche așa, că o să-mi cumpăr alta, că nu, asta nici nu mai are frâne. Adică dacă am prea multă viteză și asta vine o mașină din față, îți mort, îți cuchid. Da, mai bine să-mi cumpăr alta. El este mai în față, pentru că are o bicicletă mult mai bună. Iar am fost iar am ieșit la o plimbare că trebuie să mă mai regenerez și eu. Și dacă mai vreți să mai postez videoclipuri și cu mașini și cu biciclete, cu ce vreți, să-mi ziceți. Că eu o fac. Adică nu, asta nu accept. Adică le accept pe toate. Și v-am pupat.